Είσαι αφορετή στα τάλα! Είσαι αφορή! Είναι εδώ! Είναι κάτι του! Moarte de babă nenorocită. Zi ce-ai făcut? Zi ce-ai făcut medalion că a fost aici? Zi că te fac în boale! Nu te mai uiți! Uita cu ochii ăștia de diavoliță la mine! Nimeni nu poate să desfacă! Ce-i sortit de Dumnezeu! Fă-te omor cu mâna mea! Nu cu mâna mea, zi ce i-ai făcut! Zi! L-am desfăcut, fă! L-am desfăcut! Să nu mă duc pe lumea înaltă cu blestemul ăsta! E băiatul lui Bulibaș, auzi? E băiatul lui Bulibaș! Da, și tu, bătrân, am nevoie de iubirea lui! Că port un copil în burtă! Iubirea asta se colăcea ca un șarpe de gâtul lui! Pleacă de aici, firea, dracu să fii! Pleacă de aici! Să plec turbată cu copilul după mine! Vrăjește-l la loc! Vrăjește-l la loc! Omoară-mă! Auzi? Omoară-mă! Omoară-mă! Dar eu asta nu fac! Eu asta nu fac, auzi? Te blestem ca lacrimile să-ți ardă sufletul cât ai trăit pe pământul ăsta și să nu mori până noi veni, o să te dezleg. Taci! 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 Taci, diavoliță! Statica! Mă! Mă auzi, mă? Ei! Eu abia aștept să se nască la micu, mă! Ei, mai ai, da, aștepta, dragă! Păi da, mă, da, avem multe trebuie de făcut, mă! Avem pătuțul, avem cuticili, beberoanili, pudra de talc... Suzeta ai scris, mă? Cum? Suzeta! Care... Suzeta, mă, de sub ce nu știi, te faci că nu știi, așa. Tusul. Cariciorul avem. Auzi, mă, dar eu le vreau pe toate de la Paris. Că unul e nepotul lui Flacăra Potcovaru și ești drag odată că nu mai pot. Aolo. Cum scris sus? Hai, bine. David prost ce-am avut aia. Ia-l mai ridicat, mă, colacul! Suie-te cu tălpinii. O să te duci la Paris. Ca să le târguiești tu, cu mânuța ta. Mers Paris? Mers? Nu, tăric. Să duce cu Steven. De când aștept eu să merg la Paris? Am auzit că e frumos acolo. Are turn. Ia zi, mă, are turn. Ia povestește despre turn. O să te duci, bă. O să vezi tot acolo. O să vezi mulin ruj, o să vezi trocaderu. Mă duc? Să nu te duci la Luvru, că e cel mai urât. Da. Când mă duc eu acolo, mă înțelege cu ea, în franțuzește, cum voi, cum vorbesc? De ce nu știi să zici bonjour, manger, travailler? Te învață, tăric. Mu? Ia zi, mă, ia, mă înveți franceză, ia zi, mă, mă înveți franțuzește, ia zi, hai, învață-mă. Nu învață nimic. Piorică? Porc. Tu învățat că dacă nu, eu tăia de la punct. Ăsta a prost. Mă, dar nu e bine să vină și Cioara cu noi, că e mai descurcat așa. Cioara are interdicție. Vrei să intri la pârnaie iar să mă coaste o grămadă de bani? Închide ușa când dau lăcrimile. Nu e mătă la mine, că am făcut mică. Stivene, acolo îi cunoști pe băieții care e pe felie, pe care i-am lăsat eu. Acolo cunoști pe parizian, să te pui la curent. Ce cauți, fă, aici? Du-te până la Teri și spune că vreau să-l văz. Doamne ferește, tu ai nebunit dacă mă vede tăticul ta și mă omoară! Bă, Doră, să trăiască copilașii tăi, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Du-te și spune că l-aștept afară, în verandă. Roză, eu nu pot să mă duc, că fac gogoș lui Steven cu Majun. Nu pot, că o să se ardă. Lasă-le dracului de gogoș. Mă duc și l-aștept afară. Și dacă mor de frig și le văd copilul, nu știu ce o să facem. Nu vreau să mă vadă tăticul. Și dacă nu vrea să-mi vină? Cum să nu vrea fă-să-mi? Deci nu decât muzic. Păi, dar tu ce vrei până la urmă? Tu crezi că Thierry ăsta e atât de prost? Păi tu te-ai luat acum cu medalion și tu crezi că el vine așa ca prostul să te vadă pe tine? Bă, Thierry e stare să-și dea și viața pentru mine. Auzi, lasă-mă în pace că eu nu mă judecă el. Du-te fac când îți
că nu vreau, da? Nu vreau. Ia uite, mă. Nu vreau cu cum mă descurcă și singur. Scoți mocile. Ce faci, fa? Te simți bine, a? Uh-huh. Păi cred și eu, după ce te-a pipăit moșul la toată noaptea. Care moș, mă, bunându-le? Fără odiu. Eu nu știam că ești curva de-asta, fă, fără perdea așa. Păi nu ți-e puțin rușine, fă? Adică? Păi te pleci cu el de față cu nevasta, fă, dacă te împușcă aia, fă, n-ai văzut care pistol sau te tai. O să mă plângi tu, mă, amarule. Păi eu te plâng, fă, cine? Nu mai beli fasole așa la mine, hai dăm niște bani, că am nevoie să ce joc, bani? Să fac o carte, ceva trebuie să fac, ceva. Dar o să stau, mă, bani, n-am niciun ban să mur eu. Păi, nesimțită! Păi n-am văzut eu cum ți-a băgat la bani la țâțe toată noaptea? Dă bani. Bă, ce Andy, bă, în ce hal ai ajuns? Dă, bani. Bă, cerșetorule! Bă, până și Steven ăla a ajuns mai bângos ca tine, mâncați așa. Toată lumea e mai bângoasă ca mine. De seara vezi că vine aici. Poate să fie și cald, banii acolo. Ha. Dar de ce să mă culc eu, mă, cu tine? Ha? Că așa vrea mușchii mei, înțeles? Care-i mușchii? Aia de știi tu. Hai, dă niște săvițe. E logic, sigur. Seara bună. M-ai chemat? Bei o cafea? Eu. Am făcut-o maică. Nu mulțumesc. E o liniște aici la voi, că te ia și somn. Zici ceva, măi, tinere. Ce să zic? Ce mai faci? Ce mai faci? Auzi, băi, eu n-am făcut nimic, nu înțeleg de ce m-ai chemat, așa că eu o să plec acum. Stai-mă jos! Domnul a venit să discutăm. Spuneți, domnule Dumbravă. Ce să spun, domnule, nu e nimic de spus. Băiatul ăla al dumneavoastră a făcut un copil cu soția mea. Aoleu, bă! Bă, domnule, dar cum să-și matale asta de băiatul meu? Pe cum o să facă ceva aerul meu? Un copil la nevasta lui matale care e de vârsta lui matale? Pe câți ani are nevasta lui matale? Brenda, eu mă jur! Uite, mă jur pe viața mea, dar mă jur pe sănătatea mea, dar mă jur pe părinții mei care e morți amândoi, dar mă jur pe copilașii mei, bre, că băiatul meu n-a făcut asta, bre! Nu te mai jura, că habar n-ai. Zi-mă! Da, bre. Dar e o treabă mai veche. Când eram noi cu șatra la Slatina, o bardeam pe femeia la omul ăsta. Sub podul ăla, lângă calea ferată, mă rog. Dar de unde era să știu eu, bre, atunci că o să fie femeia lui matale? Slătatule, vorbește cu respect. E, nu e nevoie de niciun respect, că nu mă interesează trecutul. Pentru mine trecutul a murit, pe mine mă interesează doar dacă tu ești ăla care a adus-o aici, în șatră. Eu? Ce, bă, uite, mă jur să moară copiii mei dacă am făcut eu treaba asta. Na. Ok. Atunci trebuie să caut vinovatul în altă parte. Domnilor, vă mulțumesc pentru timpul acordat. Salut, sunt Lucian Viziru și te aștept pe canalul meu care se numește Familia Viziru. Linkul îl găsești în descrierea de mai jos. Sper să ne vedem în curând. Bye, bye!